Verbul, timpul prezent. Prezentul se formează adăugând un R la forma de infinitiv pe care o găsim în dicționare. Exemple: o, go, a merge; iai, gor, eu merg; olare, a învăța; iai, larer, eu învăț; o hete, a se numi; iai, heter, eu mă numesc; o smille, a zâmbi; iai, smiller, eu zâmbesc; o ha, a avea; iai, har, eu am; o snakke, a vorbi; iai, snakker, eu vorbesc; o se, a vedea; iai, ser, eu văd; o komme, a veni; iai, kommer; o skrive, a scrie; iai, skriver, eu scriu; o like, a plăcea; iai, liker, îmi place. Există și câteva excepții. O vare, a fi; iai, ar, eu sunt; o iore, a face; iai, gör, eu fac; o kune, a putea; iai, kan, eu pot; o si, a spune; iai, ser, eu spun; o ville, a vrea; iai, vil, eu vreau; o vite, a ști; iai, vet, eu știu. Verbul, timpul prezent. Prezentul se formează adăugând un R la forma de infinitiv pe care o găsim în dicționare. Exemple: o, go, a merge; iai, gor, eu merg; olare, a învăța; iai, larer, eu învăț; o hete, a se numi; iai, heter, eu mă numesc; o smille, a zâmbi; iai, smiller, eu zâmbesc; o ha, a avea; iai, har, eu am; o snakke, a vorbi; iai, snakker, eu vorbesc; o se, a vedea; iai, ser, eu văd; o komme, a veni; iai, kommer; o skrive, a scrie; iai, skriver, eu scriu; o like, a plăcea; iai, liker, îmi place. Există și câteva excepții. O vare, a fi; iai, ar, eu sunt; o iore, a face; iai, gör, eu fac; o kune, a putea; iai, kan, eu pot; o si, a spune; iai, ser, eu spun; o ville, a vrea; iai, vil, eu vreau; o vite, a ști; iai, vet,
Eu știu.